Salutare lume, sunt Sindoas Gaming HD și bine v-am regăsit la un nou episod din Mituri Legende Five Nights at Freddy's. Astăzi v-am zis că o să vă spun povestea de la Five Nights at Freddy's 3 și Five Nights at Freddy's 4. Să începem cu Five Nights at Freddy's 3. În Five Nights at Freddy's 3 este un singur animatronic pe nume Springtrap. Springtrap este de fapt Purple Guy care a fost obligat să posede acest animatronic. El s-a băgat în el și aceste ace, care le vedeți aici, voi, după cum vedeți, i-au intrat în gură. Vedeți? Acolo. Și au mai rămas fantomele animatronicilor, pentru că ele au distrus și au venit fantomele lor și vor să se răzbune. Acum urmează Five Nights at Freddy's 4. În Five Nights at Freddy's 4 a apărut animatronici pe nume Nightmare Bunny, Nightmare Foxy, Nightmare Chica, Nightmare Freddy, Nightmare Fazbear și Nightmare. Acolo scopul este diferit. Ești un copil care caută la diverse uși, nu mai se uită pe camere și acel copil se numește Harry the Kid. Dacă ți-a plăcut acest episod, nu uita să apeși butonul de like. În următorul episod o să vorbim despre câteva animatronică pe rând și sper că o să vă placă această serie. Eu am fost Windows Gaming HD, pe data viitoare.